Hai cu clarinetul! Rupe, tată! Doamne, cum se mișcă, ajută-te pușcă, să dea să pună cine asta, mamă, cum dansează, mamă, bine doar, că nu știu ce se mișcă bine, primirea. Dă-mi pe sucul la aia. Și mi-a apoi te cală. Trească bine, Sica! Tinerică socoliți! Asta e vine nuntă cea mai tare. Asta e nuntă de valoare. Pentru toată lumea și Daniel. Și Sofer să nu uită informația. Hai băieții! Originalul!
lucru mare. Să dați rezultate și noroc. Eu sunt plin de fericire. Prințul meu e o minune. Prințul meu, eu îi fac nunt. Vreau să aud o lume. Auzi. Am o fată în amorie. Să facă la fericire. Am o fată în amorie. Să-i fac viața fericire. Pentru băiatul, pentru foc, pentru noroada, vreau să aud toată țigăria, că mă minește. Astăzi este fata mea. Și pentru generica de nostră. Dilibar trească. Bine. Continuăm cu asta de noastră. și noroc. În continuare vă urăm distracție plăcută. De la început așa, să ne simtem bine cu toți. Noi. Deci nu. 10. Mulțumim foarte mult, să continuăm cu piesa care s-a executat.
Să iasă toată lumea la joc? De ce? Dacă se poate. A venit nebunul dansă de la adică eu sunt cu cel mai modern sistem. A venit nebunul dansă de cu cel mai modern sistem. Luna de balans, de caz, te iubesc și nu te las. Și să moară toată lumea de caz. Pentru viața mea am dat-o. Salam! Primire! Hai, vreodată bine ați venit! Să rămână, să trăiți! De la mine de ori să vă dau bună sănătate și noroc! Să trăiască toată lumea! Asta-i nunta cu vrei tu,
Hai, Dane, pe sistemul! La mine plouă cu bani, la dușman cu bolovani, la mine plouă cu noroc, aoleu dușmanii mei. Sus, sus, mișco, șoacă de maestre. Hai da socru, mă! Primirea. Costică ginerul ei, să fie sănătoși. Pentru Patrian. Pentru Patrian! Cumnatul ei. Pentru toți cumnații mei. Pentru toți cumnații ei. Claudența. Ardeleanca. Melania. Toți fetele mele și cinere. Și toate fetele și gineri să rămână. Mulțumim să rămână. Și pentru toți invitați. Și panșera pe toți invitații! Ia! Mamă, mamă! Mișco! Am ales! Primire pentru Menix! Pe ce limită scuze! Bine ai venit, bossule! Să rămână la copiii tăi! Să rămână, Nixone! Hai să înceapă! Sistemul! Hai să facem la mine plouă cu bani pentru Donică Jupânu! Și toată lumea! La mine plouă cu bani, aia! La dușman cu bolovani, la mine plouă cu bani, la dușman cu bolovani, pentru nașa! Ia, mama mea! Au, au, dușmanii mei, sunt prea șmecheri pe marșul! Le cerem scuze pentru domnul Ion. Bine ai venit, bossule! Trească copiii tăi, să rămân la copiii tăi. Bine ai venit, bossule! Ești pe sistemă. Hai, băieții! Tot așa. Mama mea! Ia! Nu te grăbineam! Rămâi acolo! La mine plouă cu bani, la dușman cu bolovani, la mine plouă cu bani, la dușman cu bolovani. Au, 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 dușmanii mei, ce n-aș da să vin la voi,
La mine plouă cu noroc, la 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 la. Ia bani și că stau pe loc, la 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 la. Am norocul că sunt, la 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 la. Și fac bagări și din munte, la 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 la. Au, au, au dușmanii mei, la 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 la. Ce n-aș da să vin la voi, la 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 la. O să aveți norocul meu, la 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 la. La mine plouă mereu, la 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 la. Alele, alele, hai bine, Sigo! Și am o strofă cam așa. So. Mireasa-i cu noroc, la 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 la. Ia bani și când stau pe loc, la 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 la. Socru mic e fericit, la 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 la. Socru mare-i fericit, la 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 la. Ca lua ce-a fost cinstit, la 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 la. Să rămână șefule! Pentru onorul de pocoasă! Să o tată! Și nu pare rău că mâine-i pun la loc, e lucrul în papătat, și nu pare rău deloc, la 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 la. Ca mâine-i pui la loc, la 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 la. Am onoră, nu am 10, la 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 la. Și ea face că 10, la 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 la. Au dușmanii mei, la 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 la. A crezut că vin apoi, la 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 la. Percuția pentru fetele și care! Santamurile! Am onoră cu valoare, la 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 la. Ține-mă, Doamne, picioare, nu lasă eu după mine, la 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 la. Mamă, cum se mișcă, pușcă, pe sudă închisă, merciunea asta, mamă, cum dansează, mamă, curte. Cred că așa nu poarta, mereu elegant, ratina, ai cu bancă, mașină, turnă, mamă, ha, ha, ha. Cred că aș face foarte mereu elegant. Mamă, cum se mișcă, ajută-ți-o, pușcă, Doamne, cum se mișcă, ajută-ți-o, pușcă, Hai, nașule! Hai, nașule! Artistă din timp, se mișcă bine, cred că aș face infarct, dar vreau să-mi vomit. Mereu elegant, gura plină, stai cu bancă, mașină turnă, mereu elegant. Mișo! Alele! Doamne, cum se mișcă, ajută-ți-o, pușcă, pe sudă închisă, merciunea asta, mamă, cum dansează, mamă, nebunit. Cred că aș face foarte tare să nu fac! Se mișcă bine, artistă din timp, Aș face foarte tare să nu fac! Alele! Cazatoria maestre!
Asta-i nuntă de valoare, la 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 la. Asta-i nuntă de cinstele, la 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 la. Gira, să meargă! Fără străbăre, socru mare. Ahaha! Iau ce spune! Copii nașule! Ahaha! Se mișcă bine